ocazia că o avem astăzi să fim aici cu voi. Vreau să încep printr-o strofă dintr-o cântare care îmi place foarte tare. Acum vă spun de la început că eu nu sunt bun cântăresc, dar știu că voi sunteți pocăiți. Zic cu toată inima, eu cred că omul ăla care nu iartă, nu-i pocăit. Poate să zică el ce vrea. Așa că astăzi nu cântăm aici spre slava oamenilor, nu cântăm să încântăm pe cineva, ci noi cântăm spre slava lui Dumnezeu. Și știi că Dumnezeu, interesant, nu se uită la cum cânți tu, ci la cine e ăsta care cântă. Te-ai gândit la asta? Știți că poporul Israel s-a rugat ca Dumnezeu să-i scape. Și a zis Dumnezeu așa, nu vă ascult. Dar, Doamne, suntem mulți. 1.000.000, mai mulți de oameni s-au rugat către Dumnezeu și Dumnezeu a zis, nu vă ascult. Dar uite ce zice Dumnezeu, dacă se va ruga robul meu Moise, zice Domnul, pe el, îl ascult. Știi ce învățăm noi de aici? Că Dumnezeu nu se uită la cine se roagă, la cine cântă, la cât de frumos cântăm noi, cât de frumos ne rugăm. Dumnezeu se uită la cine e omul ăsta care înalță rugăciunea. Cântarea asta, ascultați, pe care vreau să o cânt acum, mulți ani din viața mea n-am putut să o cânt. Și am făcut o promisiune Domnului și am zis, Doamne, nu mă lăsa niciodată în viața mea să cânt ceea ce nu trăiesc. Avem noi multe cântări, nu vreau să intru acum, că nu-i momentul. Nu vreau să intru în subiectul ăsta. Multe cântări le cântăm pe care nu le împlinim deloc. Avem noi o cântare frumoasă, știți voi, care zice așa, Doamne, toată energia mea pun la dispoziția... Hai fi sincer, ce înseamnă asta? Toată ființa ta, toată puterea ta, tot ce ești, tot ce ai, pui tu la dispoziția Domnului. Și am zis, Doamne, nu mă lăsa să cânt niciodată ce nu trăiesc. Și cântarea asta, ascultați, n-am putut să o cânt mulți ani din viața mea. Dar într-o zi Dumnezeu mi-a vindecat inima. Am suferit de o boală, o să vă spun, o boală grea. Și în ziua când Domnul m-a vindecat de boala asta, am putut să zic așa, de dorul tău, Iisus iubit, în dragostea ta arse și inima, și sufletul și fața mi se întoarse și inima și sufletul și fața mi se întoarse. Și aș vrea să ascult strofa asta. Iisus, Iisus, noi te așteptăm, cum câini așteaptă roa, privind spre ceruri te chemă. Ai putea să cânți acum. Cu mâinile amândouă, privind spre ceruri te chemă, cu mâinile amândouă. Despre strofa asta e vorba. Că mulți ani n-am putut să o cânt. Nu așa că e trist ce vă zic acum.
E trist, frate și soră, că unii care ar vrea să înalțe mâinile către Dumnezeu nu pot, iar alții care pot, fac pe sfinții. Ăștia sfinții din ramă. Că ce altceva vrea Dumnezeu și de la mine, omul, și de la tine, decât să poți să-i spui Domnului așa, ascultă. Și-ți vom cânta, Iisus iubit, de dragul veșnicie, de dragul veșnicie, că te-am chemat, că te-am chemat și te-am dorit, și te-am dorit, cum nimeni nu știe, că-și te-am chemat și te-am dorit, cum nimeni nu știe. Acum vreau să fii atent la ce spun. Uite, e 11 fără un sfert. 12. Era bine dacă era 11 fără un sfert. E 12 fără un sfert. Fii sincer. Că Dumnezeu oricum te cunoaște. Cu El n-ai a doua opțiune, oricum El te știe. Ai putea tu cu toată inima ta să zici, așa cum ai cântat, că te-am chemat și te-am dorit, Doamne, cum nimeni nu știe. Uite, ai putea să spui acum, la 12 fără un sfert, Doamne, mi-e așa de dor de Tine. Așa m-am săturat de lumea asta, de pământul ăsta, de greutăți, de datorii. Mi-e așa de dor de Tine, Doamne. Așa aș vrea să vii, așa aș vrea să Te văd. Hai sincer fii. Sau zici, Doamne, nu veni, Doamne, că dacă vii, nu știu ce-o fi cu mine. Că mi-am bătut eu picioarul la biserică 10 ani, 20. Dar dacă vii, Doamne, nu știu unde merge. Că te-am chemat și te-am dorit cum nimeni nu știe. Aș vrea în câteva cuvinte să vă spun ceea ce Domnul mi-a pus pe inimă să vă spun, că nu știu când mai ajung pe la voi. În urmă cu mulți ani, dragii mei, Dumnezeu a îngăduit să trec printr-o încercare și vedeți voi, când e vorba de încercări, hai să fim sinceri, fiecare are impresia că încercarea lui e cea mai grea, nu? Poate ai zis și tu, frate, prin ce trec eu nu trece nimeni. E, uite că sunt oameni care trec prin încercări mai mari ca ale tale. Mulți ani, vă spuneam la început, mulți ani din viața mea am suferit de o boală. O boală care n-a găsit-o niciun doctor. O boală fără leac, fără medicamente. Și boala asta s-a numit și se numește boala nemulțumirii. Ați auzit de boala asta? Vă spun ceva. Asta e cea mai grea boală. Nu există o boală în lumea asta mai grea ca asta. Că dacă te doare ceva, frate, spatele, picioarele, capul, faci, te duci la doctor, iei o pastilă, faci o rugăciune, nu știu, faci ceva. Dar boala asta nu poate vindeca nimeni de pe pământ. Și uitați-vă câți oameni suferă de boala asta. Sunt sigur că și aici între noi sunt foarte mulți. Du-te afară pe stradă acum și oprește un om pe stradă, care vrei tu. Nu contează că e mic, mare, sărac, bogat, că trăiește în România, în America, în Germania, unde ar trăi. Întreabă-l pe un om de pe stradă, cum e viața ta, omule, cum o duci tu? O să vezi ce spun oamenii. Da, greu. Pensia e mică, o înghețat. Și de la guvern, și de la frig. Acum bine că s-a mai dezghețat un pic afară. N-avem, nu ne ajunge.
99% din toate știrile pe care noi le ascultăm, din toate veștile pe care noi le ascultăm, sunt vești negative. Uitați-vă, 99% din toate știrile sunt negative. Tu primești în fiecare zi în tine 99% de știri negative. Și asta îți va afecta viața. Că cu cine te întâlnești, cu cine vorbești, e greu, nu ne ajunge, nu avem. Astea sunt simptome de boală. Boala asta nemulțumirii e distrugătoare. Știți de ce? Că nu doare, frate. Nu doare. Poți să stai cu ea toată viața ta, să nu te doară. Și îți spun ceva acum. Nu-ți trebuie, frate, soră, nu-ți trebuie nimic mai mult decât să stai în casă cu un soț sau cu o soție nemulțumitoare care nu mai mulțumești nici de cum, că te îmbolnăvești fizic. Mă, dacă stai în casă cu un om nemulțumitor veșnic, te îmbolnăvești. Pur și simplu te îmbolnăvești. Că nu degeaba spune cuvântul Domnului: o inimă mulțumitoare are un ospăț necurmat. Domnul zice: vreau ca viața ta să fie altfel. Păi cum să fie altfel, Doamne, că toată lumea e așa? Domnul zice: nu, tu trebuie să fii altfel. Alege, zice Domnul, să ai o inimă mulțumitoare. Uite, vă spun ceva. Pe mine într-o zi Dumnezeu m-a vindecat. Eu am suferit mulți ani de boala asta. Dar într-o zi, în ziua când m-am botezat, aveam 17 ani, o să vă spun mai multe astăzi. La 17 ani am intrat în apa botezului și am zis: Doamne, de astăzi vreau să intri în inima mea și tot ce e rău în inima mea să scoți afară. Să mă vindeci, Doamne, din călcâie până în creștet, de orice boală ar fi în trupul meu, și fizic și spiritual. Și din ziua aia, Dumnezeu m-a vindecat de boala care se numește boala nemulțumirii. Și acum vă zic ceva. De atunci, de la 17 ani, Dumnezeu e martor ce vă spun. Eu nu vă spun din cărți. Ăsta e avantajul meu, că nu vă spun nimic din cărți. Nu vă spun nimic din cap. Vă spun din viața mea. Ascultați, din ziua aceea am făcut o promisiune Domnului. Am ieșit din apa botezului, eram cu hainele ude pe mine și am zis: Doamne, îți promit ceva. Îți promit că de azi înainte. Și aveam 17 ani, ascultați. Am zis: Doamne, de azi înainte, îți promit că din gura mea nu vor ieși cuvinte de cârtire, cuvinte de nemulțumire la adresa ta niciodată cât voi trăi pe acest pământ. Îți promit asta. Acum vă spun ceva. N-am știut ce promit. A fost foarte greu. Mă, frații mei, nu greu. Nu găsesc cuvânt în dicționar. Foarte, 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 foarte greu. Am trecut un moment în viața mea când mi-am mușcat limba și buzele să nu deschid gura. Că am promis. Am promis că din gura mea nu vor ieși cuvinte de cârtire niciodată. Și slavă Domnului, spre slava Domnului spun asta, nu spre lauda oamenilor. Până astăzi, Dumnezeu m-a ajutat, am peste 50 de ani, nu vă spun cât, așa. Dar până azi, Dumnezeu mi-a dat putere ca din gura mea să nu iasă cuvinte de cârtire, de nemulțumire la adresa lui Dumnezeu niciodată. Mă auzi? E minunat, zici că ai cu 30 de kg mai puțin. Zici că zbori. În tine să nu fie duhul ăsta al cârtirii, al nemulțumirii. Uitați-vă voi cum e cuprinsă lumea asta. Toată lumea e cuprinsă de nemulțumire. Am o cunoștință la Timișoara, zice către mine într-o zi: mă, zice, mă duc în Austria că am găsit să lucrez cu 10 euro la oră. Zic: du-te, slavă Domnului. S-a dus. O sta prin Austria cât o stat, zic: mă duc în Germania că am găsit cu 14 euro la oră. Bun, zic, du-te. După aia zice: mă duc în Anglia că am găsit cu 20 de lire la oră. Zic: slavă Domnului, du-te. După un timp îmi dă mesaj și zice: auzi, am primit viză de America. Mă duc în America că am găsit cu $40 la oră să lucrez. Zic: slavă Domnului. Și într-o zi m-am întâlnit cu el într-o biserică din America. Eram în America și l-am văzut acolo. M-am bucurat că l-am văzut. M-am dus direct la el. Zic: cum ești? Cum îți merge? Zice: auzi către mine. Bă, zice, am auzit că undeva prin Alaska pe acolo, zice, pe la ăia care taie la pădure, bă, zice, ăia câștigă vreo 200 la oră, nu știu cât. Am zis: mă, dacă era un loc de muncă pe lună, te duceai și pe lună. Pentru că așa suntem noi. Și nu-i de condamnat. Este ceva în noi care spune întotdeauna: nu-i destul.
Este ceva noi. Când erai mic, copil, tânăr, te mulțumeai și cu bicicletă. Și aia spartă, o umflai toată ziua. Acum poate ai 3 mașini în curte, nu-ți mai ajunge. Pentru că Duhul ăsta al nemulțumirii se lipește așa de bine de noi. Și spun în această dimineață, Doamne, lasă Tu vindecare peste noi. O să vă spun repede și scurt cum Dumnezeu m-a vindecat pe mine. Poate o să te regăsești și tu în ce spun acum. Mă numesc Sergiu Nichescu, m-am născut la Orșova, poate știți, aici, nu-i departe de voi, la Dunăre, un oraș pe malul Dunării, la graniță cu Serbia. Încă de la 8 zile am rămas orfan de tată. Tatăl meu m-a părăsit și pe mine și pe mama mea, m-au înfiat bunicii mei. Bunicul meu a murit când eu aveam 1 an jumate și am rămas a 2 ori orfan. Timpul a trecut, ani au trecut și într-o zi, ascultă, bunica mea a intrat într-o adunare de pocăiți. Poate cum a intrat și dumneata aici. A fost pentru prima dată în viața ei când bunica mea a intrat într-o biserică, a ascultat cuvântul lui Dumnezeu și l-a primit pe Domnul în inima ei. Poate să oprește asta până la urmă. Apropo, am fost într-o biserică și acolo la ușă era un afiș mare. Și pe afiș scria așa: orice telefon care sună în timpul adunării trebuie pus la colectă. I-am dat ideea la fratele păstor. Credeți că a mai sunat vreunul? Liniște totală. Faceți și voi la fel. Adunați bugetul bisericii. O colectă și ai adunat 3 telefoane sau mă rog. Bun, revin. Am rămas orfan pentru a 2-a oară. Bunicul meu a murit când eu aveam 1 an jumate și bunica mea, am spus, a intrat într-o adunare, a ascultat cuvântul lui Dumnezeu și l-a primit pe Domnul în inima ei. S-a hotărât bunica mea să se pocăiască, să se boteze. Și așa cum spune Biblia, când vei dori să urmezi calea Domnului, ascultă, vei avea de dușman chiar pe cei din casa ta. O să vezi, omule care ești aici, că atunci când o să vrei să urmezi calea lui Dumnezeu, primii tăi dușmani sau cei mai mari dușmani ai tăi vor fi cei din neamul tău. Așa a fost și în casa noastră. Când bunica mea a zis, gata, de azi înainte vreau să-L urmez pe Domnul, vreau să mă hotărăsc, să mă botez, toate neamurile noastre au venit la noi acasă. Știți, eu n-am știut că am neamuri multe. Atunci am aflat și eu că am neamuri. Toți, unchi, cumnați, mătuși, verișori, verișoare, au venit la noi acasă și știți ce au zis către bunica mea? Au zis, mă, de ce vrei tu să te pocăiești? Că tu ești o femeie cinstită. Tu n-ai dat în cap la... Nu așa zic oamenii? Tot așa ai zis și tu. Mă, eu n-am dat în cap, de ce să mă pocăiesc? Eu n-am spart casa. Așa spun oamenii. Oamenii se cred buni. Știți că oamenii se cred buni? Cei din casa mea, din neamul meu, au convins-o pe bătrâna mea să se lase de adunare. Din ziua aceea, bunica mea n-a mai mers la adunare, din ziua aceea ne-a oprit și pe noi copiii. Doar că s-a întâmplat ceva așa, acum ascultați cu atenție. N-au trecut decât 3 luni de zile de când bunica mea s-a lăsat de adunare, de juruința făcută Domnului. Și pe data de 13 august 1980, aveam 10 ani. Mă jucam cu copiii de vârsta mea pe lângă un stâlp de curent, un transformator de curent prin care trec peste 20.000 de volți. M-am urcat la 4 metri înălțime și de acolo am căzut și în cădere m-am prins cu mâna stângă de împământare și cu mâna dreaptă de firul de curent. Curentul a intrat prin mâna dreaptă, a trecut prin trupul meu și a ieșit prin mâna stângă. Prin trupul meu, un copil de 10 ani, cât aveam atunci, au trecut peste 22.000 de volți. A intrat curentul printr-o mână, a ieșit prin cealaltă, a carbonizat mâna pe unde a intrat și a carbonizat mâna pe unde a ieșit până la os. A ars până și osul. M-a aruncat jos de la 4 metri, cineva m-a luat pe brațe, m-a dus la spital la Orșova, unde m-am născut. De acolo m-au trimis la Timișoara, la spitalul de copii și aici istoria e lungă, tare și vă spun repede. Directorul spitalului de copii de la Timișoara, când m-a văzut, s-a uitat la mine, la părinții mei și a zis el, să-l puneți într-un pat și să-l lăsați acolo să moară, ce rost are să trăiască. Nu va putea să muncească niciodată, va fi o povară pentru familie. Puneți-l într-un pat și lăsați-l să moară. Și m-au pus într-un pat și au așteptat să moară. Doar că ascultă. Oamenii m-au pus într-un pat și au așteptat să mor. Doar că în dreptul meu Dumnezeu a rostit viață. Și ascultă-mă, omule care ești aici, eu nu te cunosc, dar spun din partea Duhului Sfânt.
Dacă în dimineața asta Domnul rostește viață în dreptul tău, vei trăi. Că noi credem că Dumnezeu a lăsat doctorii, da, credem. Dar vreau să spun ceva, nu doctorul are ultimul cuvânt. Nu. Nu. Dacă Dumnezeu zice viață, va fi viață. Și când Dumnezeu zice e gata, e gata. Frate. Știți că unul din cei mai bogați oameni din lumea asta a murit cu 40 de specialiști, cei mai mari din lumea asta lângă el. 40 de specialiști, cei mai buni din lumea asta, i-au avut lângă patul lui. Și n-a putut nimeni să-i facă nimic. Că Dumnezeu a zis, gata. În dreptul meu, repet, Dumnezeu a rostit viață. După calcul omenești, trebuia să mor în 24 de ore. Și a trecut o zi, 2, 3, 4. Și mai fiți atenți. În a 5-a zi Dumnezeu m-a salvat. Știi cum m-a salvat? A trimis Dumnezeu acolo în spital un om. Știi că Dumnezeu trimite oameni? Știi, frate? Ascultă, cuvântul ăsta e pentru tine. Știi că Dumnezeu mă trimite pe mine și pe tine? Știi? Dar vorbim despre asta imediat. Pe ușa spitalului, parcă văd, a intrat un om trimis de Dumnezeu. Fostul director al spitalului. El m-a operat, el m-a salvat. Omul ăsta care a ieșit la pensie doar cu 3 luni în urmă, fostul director. Dumnezeu i-a zis, du-te, că am nevoie de tine, și el s-a dus. Repet, el m-a operat, el m-a salvat. Fostul director al spitalului. Un om trimis de Dumnezeu. Și acum fii atent ce spun, fii atent. Mi-a zis Dumnezeu mie. Ți-a zis Dumnezeu ție. Hai să recunoaștem, noi care suntem în adunare de vreo 10 ani, 20, nu știu de cât. Și mi-a zis Dumnezeu de atâtea ori, du-te că am nevoie de tine. Și noi nu ne-am dus. Așa-i? Să se ducă altul, Doamne, să alerge altul. Eu am spus asta în orice loc, spun și la voi. Am un prieten care nu are 2 picioare. E prietenul meu. Stă într-un cărucior. Poate îl chemați odată aici, că e un vorbitor foarte bun, să știți. Știi ce face omul ăsta fără 2 picioare? Știi ce face? Aleargă pentru Dumnezeu. Ai auzit? Un om fără picioare care aleargă pentru Dumnezeu. Altul fără mâini care lucră pentru Dumnezeu. Păi nu se împlinește cuvântul Domnului care spune, ales Dumnezeu lucrurile mici și slabe, să le facă de rușine pe cele mari și pe cele tari. Că oameni fără picioare aleargă pentru Dumnezeu, oameni fără mâini lucră pentru Dumnezeu. Și te întreb pe tine acum, tu? Hai fi sincer. Cum te folosește Dumnezeu pe tine? Uite, voi ați făcut ziua asta de evangelizare pentru prieteni, dar poate Domnul vrea să vă vorbească vouă. Te întreb în dimineața asta, cum te folosește Dumnezeu pe tine? Să nu spui acum, frate, eu n-am dar. Eu nu știu să predic, să cânt. Nu. Ai dar. Uite, vă spun eu un dar care îl aveți toți. Aveți telefoane, da? Na bun. Du-te acasă. Păi ce spun acum? Pune mâna pe telefon și sună la fratele tău care astăzi n-a fost aici. Uite-te cine lipsește. Sună la sora ta care n-ai sunat-o de vreo o lună, 2, 3, 7. Sună, frate. Că nu te costă nimic, acum ai gratis abonamentul. 3 euro, nu? Sau câte? Pune mâna pe telefon și sună la fratele tău și zi, mă, frate, nu te-am văzut la adunare de ceva timp. Auzi, ai vreo necaz? Ai vreo problemă? Pot să fac ceva pentru tine? Eu sunt fratele tău, o pâine dacă am acasă o împart în 2 cu tine, că așa fac frații. Ăsta-i dar, frate, ascultă-mă. Și se numește darul încurajării. Ai auzit de darul ăsta? E foarte important darul ăsta. Astăzi, când atâția oameni îți bătuți, îți jigniți, îți vorbiți de rău, îți jocoriți, tu să vii cu încurajare. Știți cât face încurajare? Uite, eu, un om fără mâini, ascultă-mă, mi-am propus ca în fiecare zi din viața mea să fiu o încurajare pentru cineva. E șocant asta. Eram într-un magazin, cu soția mea, era pe acolo printre rafturi, eu am rămas la intrare, știi? Și am văzut o femeie care aranja marfă în rafturi acolo, într-un supermarket. Și m-am uitat la ea, era dărâmată. Că cunoști un om, după față. Nu cunoșteam, nu știam cine e, dar era dărâmată. M-am apropiat de ea
Și eram așa în tricou cu mânecă scurtă, era vara. Ea când m-a văzut s-a uitat așa cu niște ochi mari, că nu știa ce fac. Când am ajuns lângă ea, atât i-am zis: să știi că prin orice treci, Dumnezeu îți poate da izbândă să treci peste asta. Nu te lăsa doborâtă, nu te lăsa căzută, ridică-te. Și am plecat. Ea a rămas blocată, n-a mai zis nimic, a rămas ca o statuie așa. După ceva timp am ajuns din nou în magazinul ăla și am văzut-o. Când m-au văzut, au venit direct la mine. Și ce mi-a zis? Domnule, cine ești tu? Cine te-a pus să-mi spui cuvintele alea? Știi cum eram? Zice către mine. Eram în cea mai adâncă groapă a vieții mele. Eram dărmat, eram la pământ, aveam gânduri negre, gânduri strâncegașe. M-am gândit să nu mai ajung acasă noaptea aia. Cine te-a trimis, zice? A fost ziua când m-am ridicat, din ziua aia, zice, sunt altă femeie. Ăsta e dar, frate. Și se numește darul încurajării. Fii o încurajare pentru cineva. Eu nu știu ce dar a pus Dumnezeu în tine, dar spune Domnului: Doamne, dacă Tu te folosești de oameni fără mâini, de unii fără picioare, folosește-te și de mine. Uite, este un dar pe care îl avea bunica mea. Știți ce dar avea bunica mea? Ea nu știa nici să cânte bine, nici să predice, nici să... Dar avea un dar. Când era evangelizare la adunare, și nu numai când era, în fiecare duminică, în fiecare zi, că atunci nu erau telefoane, în fiecare zi bunica mea se ducea din poartă în poartă și chema oamenii la adunare. Ăsta era darul ei. Se ducea la vecin și bătea: nu vrei să vii duminică la adunare? Se ducea la altul: nu vrei să vii? Întotdeauna duminică în biserica noastră erau 2, 3, 5 prieteni duși de bunica mea. Știți că unii vin la adunare cu mâinile în buzunar. N-au ei nicio treabă. Eu îți garantez ceva, frate, soră. Nu lăsați totul, n-am vrut să zic asta, dar nu știu ce duc îmi da să zic. Lăsați totul pe păstor, pe 2, 3, las că ei să... Nu. Care e rolul tău aici în biserica asta? Eu spun ceva. Tu ai știut că azi e seară de zi de evangelizare, nu? Ai știut. Îți spun ceva. Dacă dădeai 10 telefoane, 20, îți garantez că din 20, unul venea. Și uitați-vă când suntem noi aici. Dacă fiecare, când suntem aici, venea cu un prieten în adunare, făceam un program afară, în curte. Ăsta e dar, frate. Ăsta e dar. Să duci un om în casa lui Dumnezeu. Ăsta e mare dar. Și n-ai scuză că acum e simplu. Pui mâna pe telefon și ai sunat. Aveți prieteni nepocăiți. Aveți rudă nepocăiți. Aveți neamuri nepocăiți. Nu te supăra. Astăzi ei trebuia să fie aici. Și ăsta e rolul tău. Nu al păstorului, nici al cântăreților, al tău. Să nu mai zici că n-am dar, frate. Ba, ai dar. Ai dar. Spune: Doamne, dacă Tu te folosești de oameni invalizi, de oameni cu handicap, păi, Doamne, fă-și cu mine ceva. Revin, Dumnezeu s-a folosit de un om nepocăit. Fostul director al spitalului, el m-a operat, el m-a salvat. Vă mărturisesc, mi-e greu să vorbesc despre asta. Am stat 3 luni în spital, 3 luni de suferințe pe care n-am cum să le spun în cuvinte. După 3 luni de suferință am ajuns acasă și acum toți cei din neamul nostru, toate neamurile noastre au venit la noi acasă și au spus la bunica mea: și ce-o zis către ea? Du-te la adunare. Dar ce a făcut schimbarea asta în ei? Ei care erau așa de împotrivitori, acum ei au venit la noi în casă și au zis la bunica mea: du-te la adunare. Știți ce a făcut schimbarea asta în cei din neamul meu? Știți? Și-au dat seama, ascultați, că s-au jucat cu Dumnezeu. Voi știți că mulți oameni se joacă cu Dumnezeu? Tu poate care mă asculți acum, o să zici: da, eu nu m-am jucat cu Dumnezeu. Nu? Fii atent ce spun. Și nu te cunosc. N-am vorbit nimic aici cu păstorul, nu știu nimic de voi. Dar ascultă-mă ce spun. A fost o zi în viața ta, femeie, când ai zis cu gura ta așa: Doamne, dacă mă scapi, am să mă pocăiesc. Nu e așa că ai zis? Ai zis. Și acum ascultă-mă. Te-a scăpat Dumnezeu din cea mai adâncă groapă a vieții tale.
Te-a ridicat Dumnezeu când ai zis cum te mai ridică nimeni din lumea asta. Și când te-ai văzut scăpat, ai uitat. Iartă-mă, știi ce ai făcut? Te-ai jucat cu Dumnezeu. Zilele trecute am fost la câteva evangelizări în zona Maramureșului acolo. Și m-a zis păstorul la urmă, frate, zice, era în adunare o femeie care a avut o fetiță bolnavă de cancer. Doctorii i-au dat 3 săptămâni de viață. A luat-o acasă din spital. A venit cu fetița la adunare, fată de 11 ani. Era fără păr pe cap, ochii băgați în fundul capului după atâta chimioterapie. Și a zis femeia asta, fraților, rugați-vă pentru fetița mea, că dacă Domnul o vindecă, eu am să mă pocăiesc. Dar să facă Domnul o minune. Doctorul a zis 3 săptămâni și atât, moare. Și frații s-au rugat pentru fetița asta, cu foc, ca pentru copiii lor. Și Dumnezeu a făcut o minune. A vindecat-o ca și cum n-a avut nimic. Era în adunare fata asta. Și a zis păstorul, știi, mama ei când a văzut-o vindecată, a uitat ce a promis. Ai auzit? Să-ți vindece Dumnezeu copilul de cancer. Și tu să zici, Doamne, dacă mi-l vindeci, am să mă pocăiesc. Și când Dumnezeu îl vindecă, îi întorci spatele. Dumnezeu cu treaba lui, tu cu a ta. Știi ce asta? S-au jucat oamenii cu Dumnezeu și poate și tu ai făcut promisiuni Domnului și le-ai călcat. Și Domnul spune în dimineața asta, ai crezut, omule, că eu sunt ca tine? O, dacă era Dumnezeu ca mine. Te întreb ceva, știa Dumnezeu că tu n-ai stățit de cuvânt? Știa. Și cu toate astea Dumnezeu te-a scăpat. Dumnezeu te-a ridicat, Dumnezeu ți-a dat ani de viață. Putea Dumnezeu să zică, nu te ascult că tu nu o stățit de cuvânt. Și totuși Dumnezeu te-a ascultat. Știi ce e asta? Ascultă-mă, știi ce e asta? Bunătatea lui Dumnezeu care este mare, mare, mare în dreptul tău. Nu vezi tu, omule, zice Domnul. Ce să văd, Doamne? Nu vezi tu că bunătatea mea, zice Domnul, te îndeamnă la pocăință. Adică cum? Tu nu trebuie să te pocăiești că ai dat în cap la cineva, că ai spart? Nu, nu. Ai înțeles greșit, iartă-mă. Domnul zice nu. Tu trebuie să te pocăiești, zice Dumnezeu, că eu, Dumnezeu din ceruri, am fost bun cu tine. Și acum te întreb direct. A fost Dumnezeu bun cu tine? După aminul ăsta numai cu vreo 2. Mai zic o dată. A fost Dumnezeu bun cu tine? Hai să vedem. Ți-a dat Dumnezeu casă? La unii vreo 2, 3. Ți-a dat Dumnezeu familie, ți-a dat Dumnezeu copii, ți-a umplut Dumnezeu cămările, frigiderele, garajele, dulapurile, cămările, mesele tale pline. Mâncarea ta o dai la porci, o dai la tomberon. Te-a binecuvântat Dumnezeu cum nici n-ai visat în viața ta. Cum trăiești tu acum, nu trăiești neam de neamul tău. A fost Dumnezeu bun cu tine? Și eu mă te întreb ceva. Să nu te superi ce zic. De ce crezi tu că Dumnezeu a fost bun cu tine? Hai, puneți o întrebare. De ce? Că ești cumva mai grozav ca altul? Că ai făcut ceva deosebit în ochii Domnului? Că ești tu, wow, minunat așa, pocăit de nu mai poți? Sau? Nu. No. Că tu știi viața ta. N-auzi, omule? Tu știi ce ai făcut cu mâinile tale. Tu știi unde te-au dus picioarele tale. Tu știi ce ai vorbit cu gura ta. Tu știi tot. Dar știe și Dumnezeu. Și spune Dumnezeu în dimineața asta, n-am să-ți fac după păcatele tale, nu o să te pedepsesc. Am fost luna trecută la câteva evangelizări pe la Rădăuți, acolo Suceava. Și când s-a terminat programul, păstorul s-a ridicat și a zis, fraților, mergem la un priveghi. A murit o fată de 17 ani. O fată crescută în adunare.
O fată care cânta cântările Domnului, o fată nelipsită de la rugăciune, o fată curată. Și m-am gândit, Dumnezeu a chemat acasă o fată la 17 ani și ție Dumnezeu ți-a dat 70 de ani. 50 de ani, 40, nu știu cât. Știi ce e asta? Bunătatea lui Dumnezeu. Am început să merg la adunare cu bunica, cu fratele meu și ascultați, m-am certat cu Dumnezeu 7 ani. Nu știu dacă te-ai certat cu Dumnezeu vreodată. Eu m-am certat, recunosc. Vedeam pe câte unul pe stradă, poate ați văzut și voi, oameni care iasă dintr-un birt și ține în mâna lui o sticlă de băutură și într-o mână ținea sticla și cu cealaltă ridica pumnul către Dumnezeu și îl înjura pe Dumnezeu. Ați văzut astfel de oameni? Și eu mă uitam la ei, eram copil și am zis, Doamne, Tu la oamenii ăștia le-ai dat casă, le-ai dat masă, le-ai dat familie, le-ai dat copii, le-ai dat mâini să-și ducă rângul la gură și ei te înjură. Pe ce Dumnezeu ești Tu? Și m-am certat, recunosc, cu Dumnezeu, până într-o seară când Dumnezeu m-a vindecat. A fost seara când i-am spus Domnului, mulțumesc, Doamne, și pentru ce mi-ai dat, mulțumesc și pentru ce mi-ai luat, dar îți mulțumesc pentru tot ce mi-ai lăsat. Și hai să vă spun repede de tot ce mi-a lăsat Dumnezeu mie. Aveam 10 ani. Când am deschis ochii pe patul spitalului și m-am văzut așa, fără amândouă mâini, când mi-am dat seama că toată viața o să fiu dependent de cineva, de acolo din pat am privit în sus către cer. Știți voi că din poziția culcat cerul se vede cel mai bine. Ține minte cuvântul ăsta. M-am uitat în sus și am zis, Doamne, nu știu de ce Tu m-ai lăsat așa, nu înțeleg. Dar știu și cred că dacă Tu vrei, Tu poți și ai puterea chiar să-mi dai mâinile înapoi. Am crezut ca un copil, m-am rugat ca un copil. Știți care a fost cea mai mare uimirea mea? Că m-am rugat așa timp de 19 ani. De la 10 ani până la 29 de ani, m-am rugat în fiecare seară, Doamne, dacă vrei Tu poți. Ce nu poți Tu, Doamne? Și acum ascultați, după 19 ani de rugăciune, într-o zi frumoasă, Dumnezeu m-a ascultat. Mi-a dat Dumnezeu mâinile înapoi, știți voi cum? Prin soția mea care este aici cu mine și am spus-o la acel loc. Dar nu pot să nu spun. Nu știu ce ai gândit tu când m-ai văzut. Dar o spun încă o dată. Sunt cel mai binecuvântat om din lumea asta. Știți de ce? Că mi-a dat Dumnezeu cea mai specială femeie din lumea asta. Nu o spun ca o laudă. Nu. Suntem căsătoriți de 25 de ani. Și de 25 de ani, soția mea în fiecare zi mă spală, în fiecare zi mă hrănește, în fiecare zi mă îngrijește, în fiecare zi mă îmbracă. Și mă îmbracă bine, așa-i? Că mă îmbracă bine. Ea întotdeauna mă îmbracă bine. De 25 de ani mă îngrijește în fiecare zi și niciodată n-a zis, nu mai pot. Tu ai zis, soră, recunoaște. Ia uite că dai din cap, ai văzut că știu. De câte ori ai zis, nu mai pot. Țin minte că eram într-o biserică și o venea la mine o soră așa revoltată și a zis, frate Sergiu, roagă-te pentru mine, pentru bărbatul meu, că nu mai pot să facă Domnul ceva cu berbecul ăsta, zice. Că nu mai pot cu el, zice. Ori Domnul face ceva, ori mă iau și mă duc, zice. Poate ai zis de atâtea ori, nu mai pot. Uite, vreau să vă spun ceva, nu ca o laudă, nu vă spun ca o laudă. De 25 de ani de când eu și soția mea suntem căsătoriți, niciodată în 25 de ani soția mea nu și-a permis să țipe la mine, nici măcar să ridice tonul la mine. Ați auzit, surorile, bine? Așa e în casa noastră. O zice cineva, frate, dar familie perfectă nu există. Nu există, eu recunosc că nu există. Dar eu vă spun cum e în casa noastră. Eu nu știu cum e în casa ta. Nu știu ce cuvinte se aud în casa ta, dar poate în casa ta sunt cuvinte jignitoare, sunt certuri, sunt dezbinări, sunt lupte. Sunt cuvinte care poate n-ai vrea să le audă nimeni. Nu știu ce se aude în casa ta, dar știu un singur lucru. Dumnezeu poate schimba casa ta. Acum 23 de ani Dumnezeu ne-a dăruit o fetiță frumoasă. Mi-e așa de drag să vorbesc de ea. Acum eu sunt modest, dar trebuie să vă spun. E și frumoasă și deșteaptă, seamănă cu taică-su, e minunată. Acum 18 ani Dumnezeu ne-a dat un băiat și acum 16 ani Dumnezeu ne-a dat încă un băiat. Uite, vă spun ce am făcut cu ei într-o zi. Poate faceți și voi la fel. Să vedeți ce am făcut. I-am luat pe toți trei deoparte și am zis către ei, mă copii, vreau să facem o înțelegere.
Și ei așa mirați au zis, dar ce înțelegere, tata? Zic, fii atent aici, voi să vă uitați la mine și la mama voastră acasă. Că ne vedeți cum trăim, cum vorbim, cum ne purtăm. Ne vedeți toată ziua. Să vă uitați la noi și dacă vă place viața noastră, dacă vă place cum trăim, atunci să-L urmați și voi pe Dumnezeul nostru. Dacă vă place cum trăim noi. Dacă nu vă place cum trăim, dacă vedeți în casa noastră o singură ceartă între mama și tata, dacă este așa ceva în casa asta, le-am spus, atunci sunteți liberi din partea noastră să nu-L urmați pe Dumnezeu. S-au uitat ei la mine și au zis, facem, tata, înțelegerea. Era în avantajul lor, nu? Și ne uitam la ei cum în fiecare an ne urmăreau. Dacă odată mă contraziceam cu soția mea, ea zicea ceva, eu ziceam altceva, ei așa erau cu ochii pe noi. Am fost foarte atenți cum vorbim, cum trăim, cum ne purtăm. Când fiica noastră am prins 16 ani, știți ce a făcut? Am îmbrăcat haina albă și a intrat în apa botezului. Și a zis acolo înaintea tuturor, vreau să-L urmez pe Dumnezeu lui mama și lui tata. Și a mai zis ceva ce mi-a plăcut cel mai tare. Și ce a zis? Vreau să fiu ca mama mea. Vreau să semăn cu mama mea. Nu există bucurie mai mare pentru orice părinte. Și voi sunteți părinți, nu? Și care nu sunteți, o să fiți. Nu există bucurie mai mare decât copilul tău să zică, tata, mama, vreau să fiu ca tine. Înțelegi, frate? Soră? Copiii tăi nu vor face ce vor vrea, ei vor face ce vor vedea la tine. Mi-amintesc că eram copil, așa, adolescent, și unul, cu o bâtă din aia de alun, își bătea copilul pe marginea drumului, dar îl bătea, dar numai dungi l-a făcut. Și un vecin a zis, mă, dar de ce îl bați? Zice, l-am prins că fumează, zice. L-am prins că fumează și apoi trebuie să-i dau. Dar taică-sul ăsta care îl bătea cu bățul ăsta de alun, avea țigarea în gură. Știi? Adică el cu țigarea în gură și îl bătea pe ăsta mic că l-a prins că fumează. Și o zis vecinul lui, mă, nu-l bate, mă. Nu-l bate că copilul ăsta nu face ce vrea el, face ce vede la tine. Și mă fi sincer. Ai vrea tu copilul tău să facă ce faci tu? Să umble pe unde ai umblat tu? Să vorbească cum vorbești tu? Ai vrea? Într-o zi când băiatul meu cel mic a făcut el o prostie ca orice copil, am vrut să-l pedepsesc, ascultați, să-l cer pentru ce a făcut. M-a învățat Domnul o lecție foarte mare prin el. M-am apropiat de ăsta micu ca să-l cer pentru ce a făcut. Ăsta mic a venit spre mine și a deschis mâinile și a deschis brațele, m-a îmbrățișat cu amândouă mâini, m-a strâns în brațe cât a putut el de tare și a zis către mine, tata, să știi că te iubesc. Ca să scape de pedeapsă, da. Dar zic că el, bă, dar îți dai seama ce ai făcut? Și el a zis în coadă, tata, să nu uiți că te iubesc. Și mi-a zis Duhul Sfânt, ai văzut? Ai învățat ceva de la un copil? Oare când a fost ultima zi în viața ta? Când ai zis tu lui Dumnezeu așa, tata? Nu ți-am zis de mult. Poate nu ți-am spus niciodată. Dar astăzi vreau să spun cele mai frumoase cuvinte. Știi care sunt cele mai frumoase cuvinte? Ascultă. Te iubesc, Iisuse, te iubesc, Iisuse. Haideți pe picioare. Te iubesc, Iisuse. Te voi iubi mereu. Te voi iubi mereu. Vreau să mai cântăm o dată strofa asta, da? Ascultați ce vreau să vă spun. Am fost la o evangelizare undeva la un cămin cultural, invitat acolo. Și când m-am ridicat în picioare să vorbesc, acolo pe prima bancă, așa cum stă păstorul aici, am văzut un băiat într-un cărucior. L-am recunoscut, îl cunoșteam. Era un polițai care la 33 de ani a avut un accident și a rămas fără amândouă picioare. Și l-am văzut acolo în adunare. Am făcut semn la doi băieți de aici de la cor. S-au dus băieții ăștia doi la el, ascultați. L-au luat cu tot cu cărucior de acolo. L-au ridicat peste toate băncile.
tot cu cărucior. Și l-a dus aici în față lângă mine la microfon. Și acum ascultați bine. Am cântat cu el cântarea asta. Te iubesc, Iisus. Vă imaginați o sală plină? Nu știu câți erau acolo. 7, 800, 900 de oameni câți erau, nu știu. Și înaintea lor, fii atent ce tablou. Unul fără mâini și unul fără picioare. Și ăștia nu se plângeau că e pensia mică, că nu ne ajunge, că nouă niciodată nu ne ajunge. Nu. Ăștia cântau cu toată inima, te iubesc, Iisus. Dar știți ce m-a dorut, vă spun. M-am uitat în sală că mă uit la voi acum. Și am văzut pe unii care nu cântau deloc. Beton. Voi ați văzut pocăiți din beton. Din fier beton de la 18 de la construcții. Să nu mai mici nici cu buldozerul. Dă-mi voie să spun ceva. Recunoști că Domnul ți-a făcut bine astăzi? Uite-te la mâinile tale, uite-te la picioarele tale, uite-te la casa ta. Uite-te la tot ce ți-a dăruit Dumnezeu. Și zi un singur cuvânt, Dumnezeu a fost bun în dreptul tău. Știi, eu trăiesc așa, ascultă-mă, fără amândouă mâini de 45 de ani. De 45 de ani trăiesc așa. Sau mai exact, peste 16.000 de zile. Am numărat și zilele. Fii atent ce îți propun astăzi. Și apoi cântăm strofa asta. Fii atent ce îți propun. Încearcă și tu să trăiești așa o zi. Hai că nu mori o zi. Nu 16.000 de zile ca mine, nu 1.000 de zile. O zi. O zi din viața ta să nu-ți mai folosești mâinile deloc. Încearcă. Hai că ai încercat tu de toate. Uite, încearcă și pe asta. Mâine dimineață când te scoli din patul tău, dar fă ce spun acum. Să aștept să te îmbrace cineva. Încearcă. Să te pui la masă, omule, și să aștept să-ți dea cineva să mănânci cu lingura în gură ca la copiii mici. Doar o zi. Să te duci la toaletă? Acum să te văd. Asta e cel mai greu. Să te duci la toaletă, mă auzi, frate? Și cât ești tu de tare și de mare și de mândru câteodată? Da. Să aștepți să meargă altcineva cu tine la toaletă, să te ajute în cele mai intime lucruri despre care nu pot vorbi aici. Înțelegi tu? Să te spele pe față, pe dinți, să te pieptene, să te încalțe, să te descalțe. Ascultă-mă, dacă o zi din viața ta faci asta, o zi, o să ți se schimbe viața. Nu o să mai vrei nimic. Îți garantez. Toată viața ai vrut ceva, nu o să mai vrei nimic. Nu o să-ți mai trebuiască nici casă mai mare, nici bani mai mulți, nici pensie mai grozavă. Gata. O să-ți dai seama că darurile lui Dumnezeu nu se pot cumpăra cu bani. Ca să-ți darul lui Dumnezeu, înțelegi? Că ai venit azi pe picioarele tale aici, ăsta e darul lui Dumnezeu, nu-i meritul tău. Că te-ai îmbrăcat singur azi dimineață, că ai 40 de ani, 50, 70, ăsta e darul lui Dumnezeu. Și Domnul spune în dimineața asta în dreptul tău și în dreptul meu, ce-ar fi trebuit, zice Domnul, să mai fac viei mele și nu i-am făcut. Du-te acasă, omule, uite-te în oglindă și vorbește tu cu tine însuți. Vorbește tu cu tine însuți și întreabă-l pe cel din oglindă, ce ai vrea să-ți mai facă Dumnezeu? Ce ai vrea să-ți mai dea? Noi vreau în dimineața asta să spui, Doamne, nu ți-am spus de mult, dar astăzi vreau să spun cele mai frumoase cuvinte. Te iubesc, Iisuse, te iubesc, Iisuse, te iubesc, Iisuse, te voi iubi mereu. Te voi iubi mereu. Și ca o nouă declarație. Ești cel mai frumos
și nimeni nu-i ca tine. Îți cântă florile, te adoră zorile, ești cel mai frumos. Spune Domnul, ești cel mai frumos, măreț și înălțat, prin tot ce ai creat, ești, Doamne, minunat, ești cel mai frumos. Vreau să mai cântăm o dată strofa asta, dar fii atent ce vreau să spun. Luna trecută eram într-o biserică undeva în Italia, țin minte, și a venit la mine un băiat, un tânăr la vreo 20 de ani, și mi-a pus o întrebare care m-a blocat. O zis către mine, frate Sergiu, te întreb ceva. Zic, întreabă-mă. Zice, el spune-mi, dacă Dumnezeu ți-ar da mâinile acum, spune, zice, două lucruri care le-ai face. I-am zis, știi ce aș face? Mi-aș ține promisiunea pe care am făcut-o la soția mea în ziua anunții noastre. În ziua anunții noastre, când soția mea era mireasă, cineva a venit la ea acolo la restaurant, când eram la masă, și a zis către ea, o să fii singura mireasă neîmbrățișată. Bărbatul tău nu te va putea îmbrățișa niciodată. Și a venit la mine și mi-a zis, auzi ce-a zis cineva către mine? Că o să fiu singura mireasă neîmbrățișată. Vă spun, n-am vrut să las pe diavolul să ne strice bucuria în ziua anunții noastre și am zis către ea, draga mea, așa e. Ce puteam să zic? E adevărat. Dar știu un singur lucru, că Dumnezeu nu minte niciodată. Și Dumnezeu a zis că va veni o zi când vom sta toți în picioare, fără diabet, fără boli, fără cărucioare, îmbrăcați în haine albe, cu ramuri de finic în mâini și vom cânta o cântare nouă. I-am spus la soția mea, atunci, aceea va fi ziua când o să te strâng în brațe tare de tot. Zic, pregătește-te de pe acum. Pregătește-te că te strâng tare. Acum nu știu cui vorbește Domnul, că n-am vrut să zic asta. Dar ascultă-mă, bărbatule, tu ești aici. Ești aici. Și ai două mâini, nu? Și fii atent ce spun. Poate n-ai îmbrățișat-o pe soția ta de ani de zile. Poate n-ai mângâiat-o de ani de zile. Poate în loc să mângâi, ai arătat cu degetul, ai învinuit sau mai rău, ai lovit. Și mâinile sunt făcute să mângâie, să îmbrățișeze, să dăruiască, nu să lovească. I-am spus la soția mea într-o zi, dacă îmi pare rău de ceva în viața asta, de un singur lucru îmi pare rău. Aș vrea să cânt Domnului o cântare. Ești cel mai frumos. Și aș vrea să înalți mâinile mele către cer. Asta mi-aș fi dorit. M-a întrebat unul, frate țări, de ce ți-ai dorit cel mai tare în lumea asta? Zic, asta mi-aș fi dorit. Și repet ce am spus la început. E trist că unii care ar vrea să înalțe mâinile către cer nu pot, iar alții care pot, nu o fac. N-am vorbit aici cu păstorul vostru, nu știu cum e obiceiul la voi. Dar în dimineața asta trec peste orice obicei. Vreau să cântăm strofa asta încă o dată. Și fii atent ce spun. Dacă recunoști că Dumnezeu ți-a dat două mâini, pe care îmi permit să spun ceva, să nu te superi, nu le-ai meritat. Nu le-ai meritat. Că tu știi ce ai făcut cu ele. Dar dacă recunoști că Domnul a fost bun cu tine și s-a dat două mâini, aș vrea în timpul acestei cântări să faci ceva. Poate n-ai făcut niciodată asta. Aș vrea să înalți mâinile tale către cer. Dacă vrei. Nu e obligatoriu, numai dacă vrei. Iar dacă nu vrei, nu te simți tu liber să faci asta, te rog ceva. Fă-o pentru mine. Ridică-le în locul meu, măcar o dată în viața ta. Și cântă cu toată inima ta. Cel mai frumos și nimeni nu-i ca tine.
îți cântă florile, te adoră zorile, ești cel mai frumos, ești cel mai frumos, măreț și înălțat, prin tot ce ai creat, ești, Doamne, minunat, ești cel mai frumos. Am aș vrea să stai cu ochii închiși în timp ce pianul cântă, să mă pun jos, dar Duhul să nu m-a lăsat. Uite, eu de obicei nu fac asta, dar am îndemn în dimineața asta să fac asta. Vreau să fac o rugăciune pentru tine. Eu nu știu prin ce treci. Nu știu cu ce te lupți și nu sunt eu mai bun ca voi. Nu sunt mai grozav, nu. Dar știu un singur lucru, că Dumnezeu întotdeauna m-a ascultat. Luna trecută eram într-o misiune undeva pe la Zalău, țin minte, cu soția mea, mergeam spre o biserică și în timp ce mergeam, ne grăbeam să ajungem la adunare, sună telefonul. Era băiatul nostru mijlociu și a zis: mama, tata, am căzut și cred că mi-am rupt clavicula, mă doare umărul foarte tare. Și soția mea: dar n-avem ce face, mama, că nu putem să ne întoarcem înapoi. Dar a zis soția mea: auzi, roagă-te la Dumnezeu, că Dumnezeu poate să facă să n-ai nimic. Roagă-te tu acolo, că ne rugăm și noi aici. Și el, și ce-a zis? O zis: știu că dacă se roagă tata, nu se poate Dumnezeu să nu-l asculte. Am închis soția mea telefonul, îmi venea să zbor din mașină de bucurie. Să zică copilul tău: știu că dacă tata meu se roagă, nu există Dumnezeu să nu-l asculte. Ascultă-mă aici. Încă o dată spun. Nu sunt eu mai grozav ca voi, nici mai pocăit ca voi. Dar aș vrea să fac o rugăciune pentru tine acum. Stai cu ochii închiși. Eu nu știu prin ce treci, dar de când am intrat aici, mi-a zis Duhul Sfânt că ai probleme în casa ta, femeie. Și nu știe nimeni. Că n-ai cui să spui asta. Și toată lumea zice că ai o familie minunată, dar numai tu știi ce înduri, numai tu știi prin ce treci. Și mi-a zis Domnul că ești aici. Ascultă, poate ai probleme cu soțul tău, cu soția, cu copiii, cu părinții, cu socrii, nu știu. Ai probleme în casă. Sau poate ai probleme de sănătate, poate duci o boală în trupul tău. Poate ai probleme financiare, poate ai datorii, ai greutăți. Poate te chinui de mult să cumperi ceva, să vânzi ceva și toate ușile sunt închise. Sau mi-a zis Domnul că ești aici și ești legat. Te ține un păcat, te ține o țigară, te ține un pahar, te ține un viciu, te ține ceva. O să mergi astăzi acasă și o să te întrebi cei din casa ta: cum a fost la adunare la pocăiți? A fost frumos, minunat, au fost frați care au cântat, a fost și un frate de la Timișoara, un om fără mâini, dar un om care îl iubește și îl slujește pe Dumnezeu. Și te întreb în această zi: tu poți să-L iubești pe Dumnezeu? Tu poți să-L slujești pe Dumnezeu? Ce te împiedică? Dar poate zici: nu pot să țin, că sunt legat de un lucru, de un păcat, de un viciu. Am încercat să scap și nu pot. Ascultă-mă aici între noi. Este unul care poate să rupă orice lanț. Repet, nu știu prin ce treci. Nu știu cu ce te lupți. Dar aș vrea chiar acum, să spui împreună cu mine: eu de tine am
nevoie, am nevoie mare, Tu ești neprihănirea mea și-a mea apărare. Dacă ai nevoie de Domnul, zi, eu de Tine am nevoie, am nevoie mare, Tu ești neprihănirea mea și-a mea apărare. Și acum fii atent, stai cu ochii închiși. În timp ce pianul cântă, stai cu ochii închiși. Vreau să fac o rugăciune special pentru tine, o rugăciune de 1 minut. Nu-ți fie rușine. Eu nu știu prin ce treci, nu știu cu ce te lupți, dar acolo unde ești, chiar acum, ridic o mână sus, să o vadă Domnul, nu să o văd eu. Stai așa cu mâna ridicată. Nu-ți fie rușine. Că dacă nu, rămâi cu povara pe umerii tăi. Și știi că nu o poți duce. Și în dimineața asta Domnul vrea să-ți ia greutatea de pe umerii tăi. În dimineața asta Domnul vrea să rupă lanțurile de peste tine, să pleci de aici liber. Nu-ți fie rușine. Cu orice te confrunți, cu orice te lupți. Acolo unde ești, ridică o mână sus chiar acum. Și stai așa, stai așa. Să o vadă Domnul. Doamne, Tată din cer, în dimineața asta, noi niște păcătoși stăm înaintea Ta. N-avem niciunul din noi niciun merit. Înaintea Ta suntem goi și descoperiți. Tu ne cunoști. Înaintea Ta nu ne putem da drept alții. Dar, Tată, te rog în dimineața asta, privește spre mâinile ridicate. Aici sunt oameni cu poveri, cu neiertări, cu suferințe, cu dureri. Aici sunt oameni cu păcate. Doamne, Tu îi cunoști mai bine ca oricine. Tu știi necazurile din casele lor. Tu știi suferințele din familiile lor. Tu știi durerile din trupurile lor. Tu știi lanțurile care îi leagă pe unii. Te rog în dimineața asta, în numele scump și prea iubit al Domnului Iisus, atinge Tu orice mână ridicată, Doamne. Atinge, Doamne, orice mână ridicată. Și ia Tu orice povară. Sunt aici, Doamne, oameni care n-au ridicat o mână, poate le rușine. Dar Tu știi problemele lor. Tu știi durerile lor. Chiar acum în dimineața asta, atinge-te și de ei, Doamne. În numele Lui Iisus Hristos. În numele Lui Iisus Hristos. Și pentru meritele Lui, atinge-te, Doamne, de noi toți. În numele Domnului îți mulțumim. Amin? Și aș vrea să spunem cu toți în dimineața asta. Din El, prin El și pentru El sunt toate lucrurile. Din El, prin El și pentru El sunt toate lucrurile. A Lui să fie gloria. A Lui să fie gloria. A Lui să fie gloria. A Lui să fie gloria în veci de veci. Amin. A Lui să fie gloria. A Lui să fie gloria. A Lui să
fie gloria, a Lui să fie gloria, în veci de veci, amin. Dumnezeu să lase binecuvântarea Lui peste noi. Am depășit timpul cu un sfert de oră, dar știi, orele suplimentare se plătesc dublu, așa e? Dumnezeu să-ți binecuvânteze viața, casa, umblarea. Și nu uita, mulțumește Domnului și pentru ce ți-a dat, și pentru ce ți-a luat, și pentru ce ți-a lăsat. Și în dimineața asta Domnul ți-a lăsat o zi a pocăinței. Fiți binecuvântați de Domnul. Amin. Puteți să ocupați locurile și...